Salut! Sunt Robert și în filmulețul ăsta vreau să vă vorbesc un pic despre oamenii care conduc lumea asta. Și o să vedeți că nu e fabulație ceea ce vă spun, nu e o teorie a conspirației, sunt niște lucruri vizibile pe care le puteți găsi și voi. Eu am găsit chestia asta și am ajuns la niște concluzii. Încă o dată, tot ce vă spun eu pe aici prin frumusețele astea, ca să clarific, ca să nu fie, sunt niște păreri personale, niște concluzii de ale mele trase în urma unor analize, unele extrem de detaliate, cum este asta pe care o să vă spun astăzi, dar o să vă spun doar niște elemente din ea, pentru că trebuie să vă las și vouă plăcerea să căutați, dacă sunteți interesați de subiect. Și aș vrea să vă arăt pe unii din oamenii care conduc lumea asta și care fac jocurile și regulile în lumea asta. Și ei sunt ascunși, nu sunt niște oameni pe care îi vedem pe la televizor, nu sunt niște oameni sau, de fapt, nu știu dacă sunt ăia, pentru că e foarte greu de văzut mai departe de ceea ce am să vă spun eu în continuare. Pe unii dintre ei am identificat, pe alții, adică nu pot să văd legăturile dintre, că e destul de greu să vezi. De exemplu, se discută de Rockefeller și de ăia alalți, că ei ar fi conducători. O să vedeți că nu e chiar așa și că e posibil ca oamenii ăștia să fie în spatele grupurilor respective, dar e foarte greu să-ți dai seama de treaba asta și e foarte greu să vezi. Numai că unii din oamenii care sunt vizibili și sunt în spatele grupurilor ăstora de care o să vă spun eu, nu sunt ăștia. Și ăia stau ascunși, adică ăștia pe care o să vi spun eu astăzi, stau un pic ascunși și nu prea ies la vedere și o să înțelegeți de ce sunt cei mai puternici oameni și de ce ei fac jocurile în lumea asta. Bun. Hai să vă spun povestea ca să înțelegeți de unde mi-am dat eu seama de chestiile astea. Cred că de vreo 3 sau 4 ani, de fapt de mai mulți ani, dar de vreo 3 sau 4 ani mă uit mai insistent la piața bursieră. Și am văzut că se uită mulți la piața bursieră, în ideea de a cumpăra acțiuni acolo, de a fi un jucător activ pe piața asta. N-am făcut asta până acum și probabil că nici nu o să o fac. Poate o să vă povestesc într-un filmuleț de ce nu o să o fac, dar asta cu alte teme și cu alte ocazii. Și de ce n-am făcut-o până acum? Dar uitându-mă foarte activ la toată treaba asta, am văzut că în acționariatul unor foarte mari companii, dacă te uiți la cine deține acțiunea acolo și procentele care le deține și procentele care le dețin acționarii, este imposibil să nu vezi și să nu-ți apară în fața ochilor un nume. Numele ăsta este Vanguard Group. Cu diverse forme și cu diverse entități juridice, dar Vanguard, care e Vanguard Group, Vanguard LLC, Vanguard Investment, Vanguard nu știu cum, dar basically ei sunt Vanguard. Da? Asta este un broker din Statele Unite. Deci e un fel de firmă care cumpără acțiuni și tu poți să cumperi acțiuni de la ei. Nu știu cum să vă explic foarte bine. Deci ei sunt un grup la care tu cumperi acțiuni de la ei și ei mai departe cumpără acțiuni la companii și fac ca valoarea acțiunilor lor să crească prin creșterea portofoliului pe care îl au. Și au un portofoliu extrem de diversificat. Deci dacă o să vă uitați în companii din lumea asta, mari, medii, poate că și mici, un nume o să vă sară în ochi. Vanguard Group. Ăsta este numele care o să vă soară, să vă sară în ochi. Și o să vedeți că ei au ori acțiuni majoritare, ori acțiuni în companiile respective, unde nu sunt majoritari, dar cert este că controlează extrem, extrem de multe companii din extrem de multe industrii. Și când spun controlează, știu ce spun, pentru că chiar dacă nu sunt acționari majoritari în companiile respective, dar au acțiuni în companiile respective, ei sunt de fapt cei care controlează compania respectivă și deciziile companiei respective, datorită faptului că în mod cert, au acțiuni la clienții companiei respective și la furnizorii companiei respective. Deci chiar dacă nu sunt majoritari în acțiuni în compania aia, ei sunt majoritari la clienți sau la furnizorii companiei. Adică controlează intrarea și ieșirea în și din compania respectivă. Da?
Adică, la un moment dat, dacă lor nu le ies pasențele de acolo și ei ies din acționariatul și își vând acțiunile, e foarte posibil ca compania respectivă să cadă datorită faptului că măresc prețurile prin controlul acțiunilor pe care le au la furnizori și pun o presiune pe prețurile de vânzare ale produselor companiei astea prin controlul pe care îl au la clienți, datorită faptului că au acțiuni foarte multe acolo și sunt majoritari în companiile respective. Deci, cumva, oamenii ăștia de la Vanguard Group au reușit să controleze și să controleze o mare parte din piața globală prin deținerea de acțiuni în companii, în foarte, foarte multe companii. Și dacă o să vă uitați, o să vedeți asta. Bun, am mers un pic mai departe și am vrut să văd cine e Vanguard Group și cine este în spatele lui Vanguard Group. Și ciudat este că nu reușesc să... Adică eu n-am reușit să văd cine este în spatele companiei astea. Ea a fost înființată de un Gigel prin 1970. Gigel care acum a dispărut, adică nu mai e foarte vizibil. Dar am identificat un nume acolo. Se cheamă BlackRock Company, care este una din companiile care are acțiuni la Vanguard Group. Este acționar majoritar la Vanguard Group. Da, firma asta, BlackRock Company, este tot o firmă de investiții și de risk management care este mai mare decât Vanguard Group. Adică e ceva mai mare. Adică ăștia, Vanguard Group cu... De fapt, BlackRock cu Vanguard Group și cu State Street sunt cei trei mari care controlează foarte mult, foarte mare din... Foarte mult din piața asta globală, din economia globală. Da? Bun. Acum, datorită faptului că la Vanguard Group n-am reușit să-mi dau seama cam cine este în spatele, care sunt oamenii care sunt în spatele companiilor respective, la BlackRock lucrurile stau un pic diferit pentru că oamenii sunt vizibili. Adică, dacă o să vă uitați și o să căutați pe internet, o să vă dați seama că există niște oameni acolo care sunt vizibili și care sunt... Și acum cred că unii dintre ei, adică ei trăiesc și conduc în continuare Blackwater Group. Unul dintre ei este Larry Fink. N-ați auzit de el în viața voastră? Este unul din fondatorii BlackRock care conduce compania asta. Un alt om se cheamă Robert S. Capito. Eu mă uit acum pe că am adunat niște informații și de asta vreau să vi le... Robert S. Capito ăsta este un evreu. Robert Steven Capito. De fapt, nu, da, este ăsta este un evreu care este unul din fondatorii BlackRock și mai este o tanti, bine, ei sunt mai mulți. Susan Wagner, care este o tanti de origine americană și care este în boardul Apple. Adică fiecare din oamenii ăștia sunt cumva și controlează cumva companii foarte mari și sunt acolo puși datorită faptului că fac parte din structura asta și cred că cam astea sunt legăturile, da? Mai e Barbara Novici, Ben Golub, Hugh Fradner, Ralph Schlostein, Kate Anderson, adică sunt niște oameni care sunt în spatele BlackRock și ăștia sunt vizibili, dar de care n-ați auzit niciodată. Datorită faptului că oamenii ăștia conduc astfel de entități, adică au controlul asupra BlackRock și Vanguard Group, oamenii ăștia sunt extrem de influenți. Și ei sunt cei care probabil în anumite țări și în anumite momente pun președinți, decid soarta țărilor respective, pentru că Vanguard Group, așa cum o să vedeți, și uitați-vă și voi că e ușor de... deține atât de multe acțiuni și în atât de multe companii încât e întins ca o caracatiță peste tot în lumea asta financiară și în lumea economică mondială. La fel și BlackRock. De fapt, ăștia controlează tot ce înseamnă mișcare de bani în lumea asta. Da? Împreună cu probabil cu băncile, dar și acolo sunt acționari. Deci uitați-vă pe firme din foarte multe industrii și o să vedeți. Deci o să vă sară în ochi Vanguard Group și mai e o entitate din China care sare în ochi foarte mult. Nu mai știu acum pentru că n-am
n-am avut timp înainte de a face filmulețul ăsta să mă uit, este un grup financiar din China, care din ce știu eu și din ce am reușit să mă documentez la momentul respectiv, are în spate guvernul chinez. Adică guvernul chinez prin Banca Națională Chineză și prin niște bănci de acolo, care e tot așa prezent în foarte, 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 foarte multe companii din lumea asta și este extrem de prezent în viața economică mondială. Și controlează foarte multe companii. Deci ăștia sunt oamenii și astea sunt grupurile care de fapt controlează ceea ce înseamnă economie, iar economia controlează politicienii, corporațiile controlează politicienii și viața economică din foarte multe țări, inclusiv din România. Pentru că oamenii ăștia au acțiuni inclusiv la companii românești. Așa ca fapt divers, vaccinurile astea despre care se discută acum, astea anti-COVID, și ăsta care a fost făcut de Pfizer și BioNTech Group, la amândouă, unul din acționari este Vanguard Group. Puteți să vă uitați. Vanguard Group are foarte multe acțiuni, inclusiv la Sanofi și la multe alte companii farmă. Da? Cam astea sunt legăturile și cam ăștia sunt și ăștia sunt oamenii care fac jocurile și care fac legile în ceea ce înseamnă economia mondială. Bun, cam atât vreau să vă spun în filmulețul ăsta. Mulțumesc că sunteți alături de mine. Dați click pe subscribe, pe clopoțel, aștept părerile voastre în comentarii, pe like sau dislike să văd dacă v-a plăcut sau nu v-a plăcut filmul ăsta. Mulțumesc, la revedere!